Bună ziua! Numele meu este Vrajotis Claudiu, sunt primarul Comunei Călăraș, județul Botoșani. Am dat un research pe net, m-am uitat la mai multe postări, terenul dumneavoastră a corespuns nevoilor noastre, astfel am selectat firma dumneavoastră. Punctual, copiii din comună aveau nevoie de un teren de sport. Și pentru asta am făcut două, nu doar unul. Ca și suprafață, pentru fotbal e ideal. Vreau să vă spun că are un an de zile de când e folosit și copiii joacă zilnic. Sunt foarte mulțumit de calitatea gazonului. Cred că în 4 zile a fost totul gata. Așa rapid? Da, da. Fain. Super. Cu cea mai mare încredere, pur și simplu pentru calitatea gazonului și a lucrărilor.